Am fost la unul dintre noi acasă, la un băiat și am stat de vorbă, domne, trebuie să punem bazele unei brigăzi. Păi brigada, ne-am certat ce ne-am certat pe nume, ne-am certat ce ne-am certat pe logo, până la urmă, inspirat de Bari, inspirat de felul în care susțineau, ne-a plăcut și roșu-alb, n-am vrut să luăm o echipă gigant așa, da? Dar mi se părea garda nouă, nova guardia. Dacă vine cineva și vreodată la portavocea Peluzei și vă spune că focul din Ghencea a fost ceva programat, să știți că vă minte. Dacă noi am fi venit la atunci, în 10 mai 97, în Ghencea, ca să dăm foc la stadion, noi n-aveam niciun steag pe gard. Care a fost senzația când ați văzut o bucată din steagul vostru în Galeria Stelei? Ca și cum am fi văzut că am un copil și copilul s-a dus în galerie la Steaua, în loc să vină în galerie la Dinamo. Cam așa, fulgere și trăznete, ce să fie. Se știa ce vrem, să fim numărul 1 din București. Țara nu conta. Țara conta doar când te duceai în deplasare. Asta conta pentru noi, să fim numărul 1 București, să ne evidențiem prin mesaje, prin coregrafii. Dinamo printează coregrafii? Nu. Nu printează? Nu. Ok. Nu. V-am spus, caroiaj, vopsea. Bun găsit la un nou episod al podcastului Portavocea Peluzei. Este al doilea episod. Astăzi ne întâlnim cu un veritabil veteran al stadioanelor din România, al peluzelor românești. Este vorba de Mihnea Ionescu. Un om pe care îl cunosc generații de suporteri dinamoviști, generații de suporteri rivali, generații întregi de jucători de la Dinamo. E un om care efectiv nu are nevoie de introduceri lungi, așa că îl salut și îi spun Mihnea, bine ai venit și îți mulțumesc pentru această introducere. Bună seara tuturor celor care ne urmăresc. Sau bună ziua, bună dimineața, depinde la ce oră ne văd. Depinde la ce oră ne văd. Și sper să putem să deslușim câteva dintre întrebările cele mai importante ale celor care merg în stadion și să fie atât de atractiv încât să facem câțiva prozeliți în plus pentru peluzele din România. Bun, te-aș întreba așa direct, abrupt, câți ani ai de când mergi pe stadionele din România? Am 41 de ani de când merg pe stadion și prima dată s-a întâmplat la un meci Dinamo Universitatea Craiova, un meci în care Orac a strălucit realmente cu 2 goluri și 2 pase de gol, într-o echipă extraordinar de bună a lui Dinamo și care și-a pus amprenta asupra istoriei clubului, cu evoluții senzaționale după aia la meciurile cu Hamburg și cu... chiar și cu Aston Villa a jucat în anul precedent Dinamo bine, Hamburg, apoi chiar și Liverpool. Am asistat la cel mai important gol, în viziunea mea ăsta e cel mai important gol, fiind copil, din istoria clubului Dinamo. Eu cred că acel gol este golul marcat de Augustin, care în 84, în primăvara lui 84, a marcat un gol foarte important care ne-a dus pe noi în semifinalele Cupei Campionilor Europeni, strămoșul Champions League. Dinamo Minsk era campioana Uniunii Sovietice, bătea tot și Dinamo Kiev și Dinamo Moscova și Spartak Moscova și CSKA Moscova și am ajuns să jucăm cu campioana Uniunii Sovietice și deși România era o țară comunistă ca și Uniunea Sovietică și practic eram un pic subordonați intereselor Uniunii Sovietice, i-am bătut. Am făcut 1-1 la Tbilisi, că nu s-a jucat la Minsk, și apoi în retur, în fața unui 23 august arhiplin, mi-aduc aminte, tribuna a doua era arhiplină de steaguri, ceva ce acum nu mai văd. Să o luăm și pe corecte, da? Acum nu mai văd un stadion întreg cu steaguri, văd peluzele, așa? Augustin se înalță, marchează cu capul și ne duce în cele 4 mari care disputau semifinalele pentru a ajunge în final. Am căzut cu Liverpool, o nucă prea tare, cu Kenny Dalglish, cu Ian Rush și cu portarul Grobelar, dar Dinamo nu s-a făcut de râs nici la Liverpool, nici la București. Am lăsat o portiță deschisă pentru performanțele ce urmau să vină. A luat Steaua crumiera de argint în 86. Nu că nu m-am bucurat.
Eram copil și de atunci eram conștient de rivalitatea asta. Apoi a fost momentul Naționalei 90, a fost momentul foarte bun al lui Dinamo, Craiova, cea care a început tot acest periplu. Deschizătoare de drumuri. Deschizătoare de drumuri. Și uite așa, deceniul acela s-a constituit în, de fapt, să spunem, ceva foarte interesant pentru generația de ultrași care urma să populeze după anii 2000 stadioanele. Am avut niște performanțe care au creat o emulație, stadioane pline, pentru că nu puteai să ieși să fii ultras într-un stadion gol. Adică îți trebuia o motivație și aia era să te distingi dintre ceilalți. Care ceilalți, că erau numai scaune goale? Deci ultrășia a apărut în țara noastră pe fondul unor stadioane pline. Când ai auzit prima dată termenul ăsta de ultras? Că tot l-ai adus în discuție. După Revoluție, când deja vedeam, dădeau posturile de televiziune din România, și astea de stat și particulare, dădeau imagini din Italia și vedeam. Apoi, după, a apărut moda Supertifo, despre care ați vorbit la prima ediție. Am fost foarte atent și știu exact și mă recunosc în ceea ce a spus Blondu, era o luptă continuă să găsim informații. Corespondam cu suporteri, el a spus și cu cluburi, da, mai trimiteam pe la cluburi, dar ideea era să corespondăm cu suporteri, că mai aflai ceva de-al ultrașilor, de-al suporterilor. Clubul îți trimitea o poziție oficială, un fanion, un program de meci și eventual un calendar cu echipa respectivă. Dar de la suporteri am poze acasă, am corespondat și cu suporteri din Italia, din Belgia și am... Cine ți-a răspuns prima dată? Ce facțiune, să zicem? Pisa, okay. Suporteri ai echipei Pisa, romani și lațiali. Roma Lazio. Conexiunea cu Mircea Lucescu, Pisa, sau nu avea legătură? Nu avea nicio legătură. Pisa, dar în primele supertifuri pe care le-am împrumutat, că nu, altfel n-aveam acces la ele, am împrumutat câteva supertifuri și acolo am văzut la sfârșit, erau niște numere de telefon, niște adrese, preocupările ălora, adică așa era pe timpuri. Deci s-au răspuns și cei de la Roma și cei de la Lazio. Da. Pentru cine nu știe, Mignea, dincolo de faptul că e un mare dinamovist, este și un mare fan al Romei. Al Romei, da. Avem și niște tricouri aici, o să le prezentăm, o să vorbim ca o istorie ele, tricorul ăsta. Oameni buni. Atunci și peluza lui Lazio și acum avea ceva de spus și nu mă interesau partipriurile cât mă interesa să învățăm câte ceva, să vedem coordonarea, mergeam la meciuri afară, toți banii cheltuiam pentru așa ceva. Adică nu exista să țin niște bani în buzunar prea mult, că imediat scorneam o deplasare, plecam cu prieteni. Eu sunt Nova Guardia, cu prieteni de la Nova Guardia, plecam la Milano, plecam la Brescia, plecam la Bergamo, să vedem meciuri, chiar Divizia B, plecam cu o mașină, conduceam cu schimbul, ajungeam și vedeam și sâmbătă seara, și duminică la prânz, și duminică seara meci, ne făceam câte o idee despre ce e vorba, nu neapărat ca să predăm în galerie cunoștințele, dar să avem grijă ca acea conduită viitoare a galeriei dinamoviste să se apropie cât mai mult de ce am văzut pe afară. Apropo de predat, probabil că știți cu toții, Mignea este și profesor, e una dintre poreclele tale. Profesorul de geografie, întâmplător, avem și un glob pământesc. Foarte bine faceți. Ce vreau să spun, pentru mine personal, fotbalul a fost primul profesor de geografie, pentru că descopeream echipe și automat descopeream noi orașe și mă gândesc că pentru voi fotbalul a fost și un bun profesor în anii respectivi de limbă italiană, de exemplu, nu? Sigur că da. Erați pasionați de tot ceea ce înseamnă il calcio, tot ceea ce înseamnă... Păi toți băieții care au peste 40 de ani și care acum 20-25 de ani de-abia descopereau asta, cam 25 de ani, haideți să spunem că ei vorbesc italian acum, că una, că nu e grea și doi, am citit la Supertifo, deci știam pe toți oamenii care scriu acolo la poșta redacției. Adică știam pe toți oamenii care își prezintă, să zic așa, dorința de a comunica cu suporteri din toată lumea. Deci a fost o experiență interesantă. După am procedat, cum am spus, să luăm calea stadioanelor din toată Europa, să vedem care sunt tifoseriile cu adevărat organizate și altele la care lumea vine pur și simplu, fără ca să mai existe
pregătiri și senzația de sărbătoare o oferă afluxul de lume. Nu-ți trebuie mai mult nimic. În Germania așa este. Nemții nu trebuie să pregătească prea mult. Nemții când vin la stadion, se simte că e un eveniment. Noi cu coregrafiile am fost într-un fel inspirați de acest super tifo. Un mijloc de exprimare a ultrașilor și a suporterilor în general din toată lumea este această coregrafie în care exprimi multe. Ironii, dar în primul rând dragostea pentru clubul tău și ironii la adresa adversarilor. Ne-ai adus și tu poze, o să vedem poze cu coregrafia ale lui Dinamo, o să ajungem pentru că e una dintre cele mai interesante părți din lumea ultraseriei, din lumea stadionelor în general. Când spui coregrafii, spui foarte multe lucruri. Bun, ne mai întoarcem, să spunem, la începuturile tale, la primele tale apariții, da, pe stadionele din România. Primul meci la care ai fost, să spunem, în mod conștient și ai amintiri și acum de la partida respectivă? Păi am zis Dinamo Craiova în 82. Deci ai amintiri de la meciul ăla? Clar. 100%. Bun, acela a fost primul meci, ca să-l fixăm în timp. Da. Okay. Iar apoi, internațional, m-a izbit pur și simplu performanța lui Dinamo din martie 1984. Performanță a lui Dinamo care întregea ceea ce a făcut Universitatea Craiova, continua ce a făcut Universitatea Craiova cu un an mai devreme și care era de natură să aducă suporterii la stadion într-un ritm ce Dinamo nu prea văzuse. Adică a mai fost o generație 65-67 cu doi dintre frații Nunweiler deci au mai fost cu Titi Frățilă, dar iubite și care umpleau 23 august. Dar generația asta din 82-84, care a avut ca și confirmare a calității echipei performanța internațională, a făcut zeci de mii de dinamoviști. Au umplut stadionul pentru un deceniu. Bine, nu te-am întrebat ce trebuia să te întrebi practic de la bun început. Mi-ai spus direct că ai fost la meciul lui Dinamo, la acela cu Craiova. De ce Dinamo? Am un văr mai mare care... Borcea avea vorba aceea cu injecția letală, cu dinamovismul. Da, dar și Borcea și-a dat seama după ce a fost injectat. Nu? Înainte... A fost așa, un văr mai mare era dinamovist și, deși taică-s unchiul meu era rapidist și îmi tot spunea, hai, poate vină cu ace pe Giulești, și chiar am fost de copil foarte mult pe Giulești. Puțin lumea știe, poate dintre suporterii mai vechi ai Rapidului, dar Rapidul avea o potcoavă, stadionul vechi nu avea 2 tribune și 2 peluze. Peluza dinspre sala de sport, dinspre cimitirul Calvin, era o peluză din lemn făcută cu 2-3 bănci din lemn și care se folosea pentru copii. Și cum stăteam cu o mare glorie a Rapidului, Nae Manea, pe aceeași stradă, în București, și cum băieții lui erau cu mine la școală, mai primeam bilete de la familia Manea și mai mă duceam pe Giulești. Dar nu exista. Eram deja dinamovist. Mă duceam acolo și eram uimit că Rapidul era în B, dar Rapidul avea totuși un nucleu de suporteri bine conturat și chiar eram mirat de ce medie de vârstă mare este la Rapid. Dar acolo erau și oameni de 80 de ani veniți cu umbrela la meci și care probabil că asta făceau de viață. Adică sunt cluburi ca Dinamo, ca Rapid, dar n-au cum să moară pentru că, vedeți, e filonul de suporteri. Că se face performanță e una, dar că societatea respectivă luptă ca să-și păstreze filonul de suporteri, e cel puțin la fel de important cu a-ți propune să faci performanță. Că dacă faci performanță și n-ai cui să o dăruiești, e degeaba. Bun, hai să trecem la ceea ce însemna atunci galeria lui Dinamo. Când ai început să fii atras de lucrul ăsta, să mergi acolo? Am început să fiu atras de lucrul ăsta când am văzut că la unele meciuri Dinamo avea aproape jumătate din stadion gol în Ștefan cel Mare. Ce ani vorbim? Vorbim de anii 90 și 1-92. Ok. Se destrămase echipa lui Mircea Lucescu. Se destrămase echipa. Cu Vasile Anul Chiar am ajuns la concluzia atunci că Dinamo
n-avea nici măcar un sprijin. Ministerul de Interne nu mai era niciun sprijin, nu erau bani din partea Ministerului ca să fie dați la echipă, se căutau sponsori. Dacă echipa făcea vreun rezultat bun în cupele europene, sigur 2-3 generali își dădeau cu palma peste frunte pentru că n-aveau de unde să dea ceea ce promiteau înainte, că n-aveau de unde. Se întâmpla să bată Dinamo și n-aveau cu ce. Era faimoasa servieta lui Vasile Ianul cu bani. Da, dar după ce Vasile Ianul și-a făcut stocul și a plecat, au rămas general, dau exemplu, generalul Langa, care a condus destinele lui Dinamo vreo câțiva anișori, și până am scăpat de milițienismele astea, vă spun sincer, eu nu am avut bani, am fost într-o perioadă comparabilă cu cea din 2019, 2020, 2021, în care Dinamo era în bătaia vântului și până la urmă a sfârșit prin a nimeri și în Divizia B. Și cum a început să se creeze galeria asta a lui Dinamo după 90? Să apară brigăzi? Tu ești membru fondator, să spunem? Eu sunt membru fondator și al Peluzei Cătălin Hâldan și al brigăzii Nova Guardia, o brigadă entuziastă și acum, care normal s-a modificat un pic cu trecerea anilor. A fost prima brigadă din... Da, a fost prima brigadă, Peluza Nord, nu? Din de la Peluza Dinamo. Nord. Nu era Peluza Cătălin Hâldan. Și așa am ținut-o până prin 2000. Că în anii respectivi oamenii puneau semnul legal între galeria lui Dinamo și Nova Guardia. Și Nova Guardia, bineînțeles. Galeria fiind, practic, o grupare, o facțiune. Cum lumea spunea, Galeria Stelei, Armata Ultra, în anii aceia. La un moment dat, Dinamo a avut un cântec, un fel de imn de galerie, în care Vama Veche cânta așa: București, Ștefan cel Mare, Nova Guardia se adună. 15.000 sunt în tribună, 11 câini se luptă în groapă, ceva de genul ăsta, da? Păi da, Nova Guardia se adună? Păi da, ce facem cu celelalte brigăzi? Ce facem cu Ultrasteiu? Ce facem cu Sălăjeanu? Bine, acum Sălăjeanu defunct. Ce facem cu energizații? Ce facem cu celelalte brigăzi? Cu Panțerul? Ce facem cu Suprasul? Și așa mai departe. 1996, dar 96, ziariștii au avut un mare rol. Ziariștii au fost, că ziariștii de sport erau și ei un fel de suporteri și le plăcea foarte mult mișcarea asta de la Dinamo. Apărută, culmea, că asta e cel mai important, apărută în mijlocul unei secete de performanțe la Dinamo, respectiv 93, nicio performanță, 94 la fel, 95 la fel, 96 la fel, 97 la fel, 98 la fel. Oameni buni, am avut ani în care să ne organizăm și atunci a ieșit la fața galeria lui Dinamo, care spirit de frondă din plin, pentru că aveai cu cine să te lupți, aveai o galerie a Stelei care deja își făcuse un număr uriaș după câștigarea Cupei Campionilor, plus toate acele titluri consecutive care clar plus titlurile consecutive 93-98 care participările în Champions League și așa mai departe au așa. Și atunci noi eram clar protestatari, trebuia să avem o altă conduită, ceea ce am și făcut. Au apărut lucrurile altfel, un fel de a susține echipa, v-am zis, puțin mai protestatar, apoi a avut, să zicem, am făcut coregrafiile care reprezentau ceva inedit pentru România. Denumirea e limpede, influența din Italia. Că unii zic coregrafie, că unii spun scenografie. Am crescut cu coregrafie noi. Aceeași mărie, cu aceeași pălărie. Dar din păcate, s-a trecut și de momentul coregrafiilor și ziariștii, ca să bage în ele, că de fapt noi suntem și un produs al felul în care arătăm noi, suntem și un produs al conducerii lui Dinamo, dar și al ziariștilor. În conducerea lui Dinamo a fost un Borcea care, știți și dumneavoastră, să te vopsești în cap la finale de cupă, aș putea și eu să fac, dar știind că am drept de semnătură la Dinamo din funcția de director executiv. Dansa Shakira în Ghencea, adică a fost un om care a atras suporterii lui Dinamo, iar apoi stilul protestatar prin care răspundea
felul în care se împăuna Gigi Becali când, dacă vă aduceți aminte, să urca pe Maybach, a determinat lumea să creadă că e omul bun. Și a crescut o generație de suporteri având un sprijin în felul în care arăta Borcea, dinamovismul. Doar că după aia și-a arătat Arama. Nova Guardia. Momentul înființării. Cum a apărut gruparea aceasta? A apărut, trebuia să apară. Pentru că până atunci noi aveam... eu făcusem un steag pe care scria antisocial. L-a luat odată la Timișoara, l-a mai luat odată pe la o finală de cupă pe Stadionul Național. Cum? Antisocial. Pac. Alt steag pe care l-aveam de gard. Colorat, frumos, Legione. La fel, a dispărut și ăsta până când secția 17, de acolo de lângă Stadionul Cotroceni, ne-a spus, domnule, le-am dat foc la steagurile astea, că voi mereu faceți ce faceți și puneți mâna pe ele, iar le afișați. Adică nu știu, Legione, ce putea să fie, că doar noi eram legionari. Și atunci nici nu era, nefiind România așa de aproape de Uniunea Europeană atunci, nu se împărțeau românii în legionari și antilegionari. Și mi s-a părut că a te strânge în niște legiuni și a susține echipa, mi se părea o chestie naturală. Apăruse Legiune Granata la Rapid. Apăruse Legiune Granata, da. Nu cred că a apăruse încă Legiune Granata, dar au apărut în anii ăia. Exact. Apoi a fost steagul cu antisocial. Gata, s-au prăpădit. Am fost la unul dintre noi acasă, la un băiat, și am stat de vorbă, domne, trebuie să punem bazele unei brigăzi. Păi brigada, ne-am certat pe nume, ne-am certat pe logo, până la urmă, inspirat de Bari, inspirat de felul în care susțineau, ne-a plăcut și roșu-alb, n-am vrut să luăm o echipă gigant așa, da? Dar mi se părea Garda Nouă, Nova Guardia, cine conducea? Răposatul Nicu Galerie, George Aprozar, și el trecut în lumea drepților între timp, și noi trebuia să fim un pic mai altfel. Și am și reușit să fim, am atras sute de oameni lângă noi, au fost zile în acești ani în care Nova Guardia se identifica practic cu Galeria lui Dinamo, au fost zile în care, și nopți, în care stăteam și vopseam, în care stăteam și făceam orice face și dumneavoastră, cei care acum vă uitați la acest podcast și care simțiți că n-ajunge un bilet de meci și un tricou o dată pe an cumpărat cu echipa. Și atunci mai faci și altceva. Te gândești la un mesaj, acum e greu să te gândești la mesaje. Înainte era ușor. Te duceai în Giulești, o dădeai cu toate că ar trebui, dacă avem timp astăzi, să ne referim și la lucrul acesta, pentru că nu mai e ca pe timpuri. Le luăm pe rând și încercăm să atingem cât mai multe subiecte. Nu mai e ca pe timpuri din următorul punct de vedere. Legea e mai grea acum, nu se mai poate pune problema că ai cântat și ai plecat acasă. Vine, îți bate la ușă, te-a luat, îți arată filmarea. Acum, eu nu găsesc normal ca jandarmeria să stea și să ne filmeze din stadion, dar chiar să stea și să se uite la meci. Se vorbise că nu mai are voie jandarmeria. Ei ne filează, ne filmează, ne amendează, ne mai și interzic, nu mai sunt interdicțiile date cu atâta larghețe ca pe timpuri, că se tem de avocații buni ai celor interziși, dar cu amenziile o țin langa. Ca să revin la Nova Guardia și să închei cu Nova Guardia, entuziasm, dorință de a fi altfel, am fost o bună bucată de vreme locomotiva acestei galerii. Poate că am făcut, nu mă gândesc la ceva punctual, poate că am făcut și greșeli, dar a ține cu o echipă și a dedica atâta timp, mi se pare că șterge cu buretele eventuale greșeli. Felul în care ne manifestam, și numai Nova Guardia, care era echipei Dinamo, era formată dintr-un nucleu de câteva sute de persoane care veneau peste tot în toate deplasările. Atunci mergeam în deplasări la fel de mult ca și acum.
Primul meci cu Steagul Nova Gordia pe gard, care a fost? Primul meci cu Steagul Nova Guardia pe gard, cred că a fost meci acasă cu, mi se pare, cu Oțelul, că am avut un meci cu Oțelul și cred că la meciul ăla. Deci nu l-a spus la un derby, totuși. Nu, și după aia a venit meciul cu Steaua din 10 mai 97 când... Subiect important. Subiect important pe care îl putem descrie în câteva cuvinte astfel. Și te rog. Noi am fost 3500 de persoane, plus încă vreo 1000 de persoane pe care am găsit acolo, dinamoviști, veniți deja la stadion, deci un corteo de 3500 de oameni. Corteo pe acolo, pe la Palatul Cotroceni, gălăgie multă. Noi n-am știut, atenție mare, nu știu dacă am spus vreodată, noi n-am știut că pe lângă coregrafia noastră am avut în partea conducerii pe care noi nu știu cine o fi rugat, cine, așa, era unul de la evenimentul zilei, director pe nume Iliuță Nochi, care era prieten cu Borcea și el i-a spus: domne, tot ce am în subsol, tocătură, ziare, retur, ți le toc și ți le bag în sac și ți le dau. Bravo, domne. Moda confeti în anii. Bun. Dar eu am fost la Orăștie, unde era o fabrică de produse pirotehnice, care astăzi se folosesc în războaie, dar se folosesc și pe timp de pace la manifestări sportive și la manifestări publice, ca să creezi o perdea de fum. Și să știți că am luat și roșii și albe și le-am dat la stadion. Le-am ascuns, le-am dat la stadion. S-a aprins focul. Dacă vine cineva și vreodată la portavocea Peluzei și vă spune că focul din Ghencea a fost ceva programat, să știți că vă minte. Premeditat, nu? A bătut și vântul, nu, atunci? Dar eu vă spun, în condițiile în care s-a aprins accidental de la confeti, de la sacia, de la tocătură, evenimentul zilei, și până când au intrat echipele la încălzire și până în momentul în care noi am început să ne desfășurăm, deja ardea într-o parte, să zicem, în stânga un pic a galeriei, cum o privești așa, cum priveam vechea tabelă din Ghencea, după care la niciun minut, lucru cel mai important din toată istorisirea asta, este că la niciun minut s-a aprins un alt foc la câțiva metri de primul. Era clar că nu mai putea să fie un al doilea foc accidental și că dacă primul a fost accidental, al doilea era clar ceva provocat. Dacă noi am fi venit atunci, în 10 mai 97, în Ghencea, ca să dăm foc la stadion, noi n-aveam niciun steag pe gard. Noi n-avem niciun steag pe gard. Clar. Cum vezi faptul că atunci Galeria lui Dinamo a rămas fără bannere, inclusiv Nova Guardia a fost luat... Sunt filmări, sunt imagini. Da, pentru cine are curiozitatea să se uite, să caute. Steaua a intrat, de fapt, terenul de joc din Ghencea era o prelungire a bulevardului Ghencea pentru Galeria lui Steaua. Adică nu era nimic care să împiedice să escaladeze un gard. Atunci era conducere militarizată a parcului sportiv din Ghencea. Acum e civilă. Dar atunci puteai să faci orice. Și s-a întâmplat că jandarmeria de atunci, foarte surescitată de faptul că s-au aprins focurile astea și deja era un fum mai important decât flăcările, a hotărât evacuarea rapidă. Evacuarea rapidă însemna că nimeni nu are voie să coboare și că evacuarea vechiul stadion Ghencea se făcea pe sus. După care coboram niște trepte și ajungeam la nivelul solului. Deci așa era formula de acces atunci în Ghencea. Iată că la vechiul stadion noi n-am mai putut să apărăm odoarele și s-au transformat în trofee. Acum, eu i-aș întreba pe ei: ești ultras când 10 inși bat pe 1? Nu ești ultras. Și chiar Blondu a recunoscut. Păi n-ai cum să fii ultras când iei ceva, practic, care nu s-a luat prin luptă. Nu s-a luat prin niciun fel de contestare. S-a luat pur și simplu. Și dacă mai erau 10 steaguri, le luau și pe alea, pentru că ei, v-am zis, era un colonel Ionescu atunci la stadionul Ghencea, făceau ce vreau ăștia din galerie. Nu asta a fost
După aia s-a intrat într-o sarabandă din asta a furturilor de steaguri. Ce este un subiect fierbinte în lumea este. voastră? Capturile, dacă tot am ajuns aici, cum vezi? O captură e o captură? No matter what sau? Nu, contează. No matter Contează. how. În primul rând, o captură are ceva din sacrificarea unui animal. Un ritual, spui tu? Da, adică poți să... Nu, însemnătatea. Poți să îl sacrifici ușor sau poți să-l sacrifici cu brutalitate. La fel și am făcut poate o comparație puțin deplasată, dar gândiți-vă că, repet, presa până acum a făcut foarte multe de servicii, exagerând totul și ducând într-o zonă de război. Ca ei să aibă ce să scrie, ziariștii, mulți dintre ei nicio treabă cu meseria de ziarist, dar putem să-i punem. Eu nu vreau că atâta timp cât fac această clasificare, e limpede că știu și ziariști buni și foarte buni. Scriau niște ziariști despre Dinamo Steaua numai despre război, numai cine pe cine îngroapă, da? S-a ajuns pur și simplu ca la meci să se vină pentru defulare, pentru niște chestiuni care viscerale există, dar încearcă puțin suporterurile când te duci la stadion să te uiți și stânga-dreapta și să vezi. Acum eu n-aș mai putea cauționa toate lucrurile care s-au întâmplat în peluze și care ne-au avut pe noi actori principali. De la focul din Ghencea până când avionul din Belgia, în care noi am făcut ce am făcut, dar acolo era vorba de siguranța traficului aerian, până la multe chestiuni. Dar să știți că Galeria lui Dinamo a avut obiective, adică în fiecare dintre noi se știa ce vrem, să fim numărul 1 din București. Țara nu conta. Țara conta doar când te duceai în deplasare. Asta conta pentru noi, să fim numărul 1 București, să ne evidențiem prin mesaje, prin coregrafii și în rest acea viață de ultras care te mai trimite din spirit de colegialitate să-l aperi pe unul că au venit, cum ziceam noi, spurchii la bloc, deci să știa și atunci ne urcam în mașină, nu mai conta pe unde eram, hai acolo. Nu știu, sunt imagini probabil și secvențe diferite față de ceea ce se întâmplă acum în viața de suporter și datorită multor îngrădiri pe care le au suporterii, dar mai ales datorită unei lipse de mentalitate și a unor, să spun așa, nu mai tind suporterii, nu-și mai doresc să atingă niște limite sus, adică să atingă niște înălțimi. Nu, pur și simplu, mulți dintre cei care populează peluzele astăzi vin la meci pentru actul de prezență. Imaginea foarte urâtă dacă te faci parte dintr-o peluză, mulți ținși pe telefon și ajungi la concluzia că e la fel de mult de muncă ca și în trecut, cu o nouă generație, dar în alte direcții decât te-ai fi așteptat. Acum trebuie să-i arăți omului lucrurile frumoase. Acum 25-30 de ani nu trebuia să veneau ei singuri la stadion și după aia se cernea sita, unii rămâneau, alții nu. Asta a fost. Să închidem subiectul capturi, că pe oameni interesează foarte mult. Ai participat la vreo acțiune de genul ăsta? Da. Am participat la o acțiune, dar... Poți să ne spui la care? Nu. Okay. De ce? Pentru că capturile astea, v-am zis, au ceva din sacrificarea unui animal. Și dacă ultras nu înseamnă 20 de inși care urmăresc 1-2 ca să-i fure ceva sau să-l bată pur și simplu, la anumite acțiuni care s-au lăsat cu capturi, într-adevăr, și noi am fost mai mulți decât era normal, dar să știți că niciodată nu poți să știi ăilalți cât sunt. Nu ai de unde să știi. Adică e destul de greu de intrat în spiritul acestor idei de a nu ataca pe cineva în inferioritate numerică. Uneori când este prada,
Și când... Oricum, ca să închei și puțin cu capturile astea, capturile în momentul ăsta, acum, la vârsta asta, mie mi se par niște forme de desconsiderare a adversarului supreme. Adică nici dacă ei bate, nu le-ai face răul care înseamnă să-i... Practic îi desfințezi, cam asta e ideea. Nu sunt de acord nici cu desfințatul. Sunt anumite circumstanțe. A zis Blondul foarte bine când a relatat pățania fedainilor de la Roma cu Delie de la Steaua Roșie Belgrad. Acolo a fost la fel ca un hold-up bancar în care oamenii nu erau pe teritoriul lor și pe scurt nu sunt de acord. Nu sunt de acord ca imediat ce ți s-a întâmplat ceva, tu să fii a priori considerat de către celelalte brigăzi sau de către conducerea galeriei ca fiind neeligibil ca să faci parte din... Nu, în niciun caz. Dar, într-adevăr, e o rușine mare, oricare ar fi. Și noi am pățit-o cu Nova Guardia, asta este. Și dacă furau un steag pe două bețe, era același lucru. Cu dispariția steagului important de gard. Care a fost senzația când ați văzut o bucată din steagul vostru în Galeria Stelei? Ca și cum am fi văzut că am un copil și copilul s-a dus în galerie la Steaua, în loc să vină în galerie la Dinamo. Cam așa. Fulgere și trăznete, ce să fie. Nu este ușor, nici lor nu le-a fost ușor. Chiar l-am în minte pe Blondul la prima emisiune, a zis că le avea Jean întinse. Furia roșie-albastră, întotdeauna superior, de astea ne-am ocupat noi. A mai fost triada desant, s-au ocupat altcineva, chiar nu știu și nici nu mă interesează. Să zicem că le-am găsit pe stradă, da? Pentru ei e o lipsă în gestiune, pentru noi putem să zicem cu o captură. Acum nu mai merge cu capturile, acum vine și îți bate la ușă, dă-i omului Batista înapoi, că nu se mai poate. Gata, îi dai Batista. Hai să trecem la imagini, la coregrafii, să vorbim de ceea ce însemna pentru tine derbiurile în anii aia, anii 90, anii 2000. O să-l rog pe Cătălin să ne ajute cu imaginile. Sunt poze pe care ni le-a adus Mignea, evident. Să încercăm să atingem cât mai multe subiecte, pentru că Mignea e enciclopedie, are multe de povestit. Aici avem o imagine, evident, de pe Ghencea, Steaua Dinamo, 2003. Dinamo contraatacă, făcea parte, era ceva gen războiul stelelor. Evident. Și am ales această imagine ca să arăt participarea galeriei dinamoviste la această coregrafie. Dom'le, e aproape totală dacă vă uitați, da? Deci vorbim de acum peste 20 de ani în care generația precedentă făcea lucrurile acestea, participau enorm de mulți oameni. Cât s-au muncit la coregrafia asta? La asta mai puțin, că aveau un desen principal și restul erau cartoane, dar la unele stăteam 4 zile. 4 zile în care făceam un caroiaj al unui figuri, da? După care treceam la pictat, treceam la colorat. Erai pe gard undeva în poza asta, că nu-mi dau seama? Da, uite, aici, chiar acolo sunt. Uite, în tricou roșu, nu? În tricou roșu, da. Aha, chiar pe centru acolo. Am stat de câteva meciuri pe gard. E ușor. Vechea Ghencea era ușor. În Giulești era foarte greu. Pentru că fiind mai abrupt în Giulești, nu te vedeau ăia de sus, chiar nu puteai fi văzut. Cu coordonarea la fel. Foarte ușor în Ghencea. Oricum și ei știu asta, că de când s-a făcut Nova Guardia și de când galeria lui Dinamo a apărut exact așa cum la sfârșitul 98, 99, 2000, în perioada aia, Steaua știa bine că supremația, că predaseră ștafeta deja la nivelul anilor 2000, așa cum noi știam când ne-am apucat de Nova Guardia că e groasă cu stelismul în România, că sunt milioane și că avem de muncit, poate o viață nu ne ajunge. Iată că în câțiva ani de zile se vorbea foarte mult de galeria lui Dinamo, era foarte atractivă și uite așa au venit și trofeele.
Aici este o coregrafie unde s-a muncit foarte mult. Aici este stadionul Cotroceni. Da, se vede după barele acelea albastre. Anul acesta câinii fac legea și după ce luasem titlul cu numărul 17 a urmat finala cupei, care a fost cu Farul Constanța, unde iarăși a fost o coregrafie senzațională. Apărați cupa câinește de cei ce miros a pește. A fost un mesaj. Să știți, la noi nu făcea cineva anume mesajele. Oricine venea cu o propunere și dacă știam că își ține gura și deci că nu e sifon și că nu transpiră la rivalul din weekend mesajul, îl făceam. Era ca un fel de brainstorming. Vă adunați, sigur cine că avea da. o idee bună, erau luat în sigur calcul, că nu? Da. Sigur că da. De multe ori s-a mai dat greș, s-au mai făcut contra-mesaje la mesaje, dar nu de multe ori, adică de multe ori în viața peluzelor din România. Și să-mi spui dacă vreuna dintre aceste coregrafii a fost gândită de tine, ideea de bază, din ce ne-ai prezentat, sau o altă coregrafie? Da. Aici avem o deplasare la Ploiești, când eram oarecum înfrățiți cu ploieștenii, cu Petrolul. Poți face o paranteză să spui unde s-a rupt relația. Da. Cum e rivalitate mare. Dar cine știe când a început? Noi cu ploieștenii, la începutul anilor 90, ne băteam. Apoi, serios, când veneau în București și se gândeau ei să plece cu metrou până la gară, era greu pentru ei. După aia ne-am înfrățit, așa să spunem, prin canină, nu? 96, 97, 98, după care au urmat un meci prin 2002 sau 2003 în care Cristi Vlad, care îmbrăcase tricoul echipei ploieștene și era din Ploiești, dar a avut 2 sezoane bune, l-a văzut Dinamo, l-a luat și în momentul în care a marcat împotriva Petrolului și a retrogradat Petrolul, s-a stricat și frăția dintre noi și ei, dar ei erau foarte, foarte buni, că veneau mulți la meciuri, au avut mereu o frustrare și atunci și acum. O frustrare pentru faptul că, nefiind din capitală, dar totuși așa de aproape de capitală, știți cum e, ca la Antena 1, mereu aproape, dar niciodată acolo, s-au gândit să-și facă propriul univers, Republica de la Ploiești, și o galerie interesantă, cu care noi am colaborat foarte bine, mai ales că știam că Steaua pleacă pe vremea aia la foarte multe deplasări cu trenul și unde nu-i prindeam noi la gară în momentele alea, îi prindea Petrolul și nu mai ajungeau nici la Târgu Mureș, nici la Bistrița. S-au întâmplat câteva, adică nu spun acum, nu fabulez și pot să aduc oricând dovezi, ne uităm la arhivă. S-a rupt tovărășia cu Petrolul și sper să nu mai revină niciodată, au alt stil ei acum și chiar nu ne potrivim și nu cred că m-aș putea potrivi cu cineva care își printează coregrafiile și asta nu odată, în mod repetat. La noi când tot printezi și tot printezi, înseamnă că ori n-are cine să-ți facă, ori că n-ai idei, nu știu. Cam asta. Dinamo printează coregrafii? Nu. Nu printează? Nu. Ok. Nu. V-am spus, Caroiaj, Vopsea. Aici este o imagine cu Peluza Sud la un meci acasă cu Dinamo. Peluza... Nu e pe Ghencea asta? Nu, e în Ghencea asta. E în Ghencea. A fost la un moment dat o coregrafie cu torțe făcută special. S-a discutat la nivel de jandarmerie că s-a terminat cu torțele, toate cluburile au zis da, iar răspunsul galeriei lui Dinamo de azi înainte nu mai facem coregrafie cu torțe, a fost acesta. Deci interdicțiile astea au declanșat o reacție adversă și căutam doar să ne luptăm cu ele. De asta am spus că și presa a făcut rău, că a exagerat toate confruntările astea așa, dar și conducătorii care pentru rating nu mai știau cum să dea niște declarații belicoase și omul care venea și nu era neapărat din galerie, avea cele mai belicoase porniri. Oamenii care veneau din afară
Așa, deci erau cu defularea. Aveau nevoie să se, nu știu, să... Aveau supărări acasă. Și asta e o problemă. Supapă. O supapă. Bun, mai departe. Mai departe aici avem la stadionul Astra din Ploiești, Brigada prin Boys. 99-2000, Brigada Boys, în care am putea recunoaște oameni care și acum vin, dar marea majoritate nu mai vine. Marea majoritate s-a lăsat de aici, unii dintre ei au plecat pe afară, foarte puțini au familii care să nu le mai permit așa cu brațele deschise să... Așa, dar ca în orice brigadă, ca în orice grup, trecerea anilor modifică puțin și figurile, dar și mentalitățile. Și poziția geografică, pentru că Boys a ajuns în Peluza Sud. Da. Boys dintotdeauna a avut un sentiment de dezaprobare al cetățenismelor care mai veneau câteodată din Peluza Nord, denumită ulterior Peluza Cătălin Hâldan, după moartea lui Cătălin Hâldan. Și eu cred că numărul lor de la Peluza Sud a fost mereu alimentat de cei cărora nu le convenea cum arată Peluza Cătălin Hâldan, unele exagerări care s-au mai întâmplat, scandaluri între noi, dar nu ca la nivelul altora din București care au ajuns să se urmărească prin oraș. Pur și simplu, noi suntem un singur Dinamo, avem un singur curent de susținere a suporterilor, adică nu suntem cu fundul în trei luntri. Doar că la noi, ca și peste tot, au mai fost niște frecușuri între membrii galeriilor. Este era un alt subiect, oricum, Peluza Sud, dar dacă tot am ajuns să discutăm, cum se pare evoluția Peluzei Sud Dinamo? Și forma ei actuală, pentru că am văzut că e lăudată de multă lume. Peluza Sud e ceva foarte necesar la Dinamo. Peluza Sud este, în momentul de față, o inițiativă de care a ajuns la vreo 500 de persoane, oameni cu mentalitate. Mi-e greu totuși să spun, dar trebuie să spun că în ultimii 20 de ani Peluza Sud a fost mereu alimentată cu oameni din PCH și, mă rog, astfel s-a format și continuă Peluza Sud, dar să știți că de multe ori la Dinamo, până și Peluza Sud n-a catadixit să vină. Și eu vă spun 2011, 12, chiar 13 la Dinamo, au fost niște ani în care Dinamo era lăsată de izbeliște. Redevenea Dinamo de după 90. Adică, la conducere nu mai vrea nimeni să investească, fusese scandalul cu transferurile și ajunsese lotul din dosarul transferurilor la SDUP. Toți erau reticenți în a investi la Dinamo, dar și multă bătaie de joc, pornind de la chestiunea cu a juca sau nu în Champions League. Și la asta vreau să mă refer puțin. Noi am fost permanent mințiți într-o istorie de post-decembristă, deja sunt 36 de ani, mințiți cu performanța la Dinamo. După ce Ianul a vândut o echipă și a venit Borcea, am crezut că se întâmplă lucruri bune. Apoi a venit o problemă mare cu Benfica Lisabona în 99 și a venit Badea. Cu golul lui Valin Năstase. Da, cu golul lui Valin Năstase. Dar noi nu putem să zicem că am vândut meciul Benfica. Nu. Noi putem să spunem că n-am avut maturitate și că ulterior am avut căderi. Noi n-am luat campionatul nici după momentul acela. Am luat în 2000. În 2000 deja oamenii care erau în peluze erau avizi de performanță, galeria mergea foarte bine, chiar dacă o să mai dați o fotografie, o să vă mai arăt câteva dintre
Cum arăta peluza? Cum arăta peluza atunci? La Sud n-ai fost niciodată tentat să mergi? Ba da, am stat. Am fost plecat în Anglia prin 2015-16 și când am venit, am aterizat direct la Sud, că nu mai îmi plăcea PCH-ul. Dar de ce nu îmi plăcea? Elias nici nu făcea nimica pentru peluză, dar nici nu se retrăgea. Adică era așa un status quo. Multă lume îl respectă și îl respecta dinainte și nu venea să-i spună, băi, te dai și tu la o parte, a zis, băi, stați acolo în ciorba aia, că eu nu o să vin vreodată să spun ăla e bun sau ăla nu e bun. Dacă nu e evident, inclusiv pentru el, eu îmi găsisem acolo, aveam prieteni și la Sud, că vă spusesem că majoritatea membrilor Peluzei Sud sunt oameni care au plecat din PCH, deci îi cunoșteam foarte bine, n-a fost nicio problemă, am simțit foarte bine la Peluza Sud. Adică oameni cu mentalitate și chiar oameni care își doresc mai mult să iasă în evidență. Mignea, am văzut câteva dintre coreografiile pe care Peluza Cătălin Hâldan le-a făcut de-a lungul timpului, cu participarea ta, evident, la multe dintre ele. Spunem de mesaje. Un mesaj de impact, un mesaj amuzant pe care Galeria lui Dinamo l-a făcut, pe care tu l-ai gândit și ce mai vreau să te întreb, un mesaj care te-a amuzat, dar din partea rivalilor. Ai în minte? Care să mă amuze din partea rivalilor. Da, ceva inteligent să spui, bă, uite, asta a fost chiar haioasă, chiar isteață. Sincer, nu mi-aduc aminte, dar știu că am, de-a lungul timpului, în special Steaua, vechea Stea, ne-a mai făcut mesaje, dar atunci era într-adevăr ca la Roma Lazio sau ca la Milan Inter sau ca la Torino Juve, să zicem, o înșiruire de mesaje și de contramesaje care făceau parte din derby, adică în mod clar toată lumea ar fi remarcat dacă la un Steaua Dinamo nu ar fi văzut mesaje, pentru că toată lumea le aștepta, erau extrem de acide de-a lungul și oricum erau la momentul acela erau actuale, dar nu putem să ne gândim că un mesaj ar putea să fie actual pentru toată viața. Dar unul tare, afișat de galeria voastră? Păi eu v-am zis, unul la care am lucrat și care se numea Apărați Cupa Câinește de cei ce miros a pește la meciul cu Farul din Constanța când le-am luat și Cupa României. La pe bune, așa. V-ați fi și cu Rapid, evident. Așa și... Sau Craiova, normal. Ați văzut cu una cu Rapid. Doamne, orice suporter, Steli sau Dinamovic, știe că atunci când joacă cu Rapid e greu să-i faci mesaje. Că nu mai poți să înjuri o etnie, trebuie să te gândești la alte chestiuni care îi personalizează. De fapt, părerea mea este următoarea. Suporterii Dinamovic, Steliști și poate din alte părți, când ajung în Giulești, nu se gândesc la țigani, se gândesc la porecla care le este dată suporterilor. A spune într-un alt context decât cel original despre ei, creează o semantică diferită și asta deranjează. Dar, așa cum, spre exemplu, Delie din Belgrad, Steaua Roșie, da? Se numesc, li se spune țiganii, de către celelalte galerii, dar într-o semantică puțin diferită decât cuvântul așa cum ne gândim noi prima dată la el. Și este clar pentru noi și pentru restul suporterilor, cred că dacă au ochi să vadă, în galeria lui Rapid predomină românii. E limpede asta. Dar rețineți că toate aceste lucruri apar în momentul în care eu doresc să râd puțin de adversar, să-i arăt, să-l ironizez într-un fel în care nici el nu s-ar supăra și nu se supără. Dar contextul face să se supere. Zi-mi o deplasare tare pe Giulești și una tare pe Ghencea, care ți-au rămas în minte, dintr-un motiv sau altul, nu contează. Neapărat rezultat sau ce vrei tu. Meciul Dinamo Rapid din Giulești, în care Dinamo în 2002, cred că era, pierde cu 4-0, arbitrul Alexandru Tudor și galeria lui Dinamo cântă toată repriza a doua și
până ne-au scos din stadion, că am mai stat încă vreo 20 de minute, mi s-a părut un congres al dinamoviștilor. Era un an în care ne pregăteam iarăși de titlu, 2002 este anul. Cu Ioan Andone. Cu Ioan Andone și un meci tare din Ghencea nu are cum să fie decât 4 aprilie 2007, Steaua 2, Dinamo 4. De Paște. De Paște. Cu coregrafia că tot s-a dus Gigi la Dragomir, Atos și a zis că am stat 4 zile la Atos, cum să mă bată pe mine Dinamo în săptămâna mare. 4-2. Scurt. Cu Lobonț, într-adevăr, ne-a ajutat, a fost foarte bun și i-a tocat psihic. Efectiv, tot ce trăgeau la poartă apăra Lobonț. El a fost un meci de mare calitate. Sigur că da. Sigur că da. Și galeriile. Uite, acolo, de exemplu, am făcut o coregrafie cu cartoanele cu mitică. Ada Cătălin Munteanu golul și s-a dus. Erau niște cartoane foarte mari, țin minte acelea. Nu erau niște folii normale de hârtie, erau mari. Nu este niciun fel de problemă, că după aia am refăcut într-un fel coregrafia și am ajuns dinamoviști să o prezinte și la campionatul european din 2008 din Austria și Elveția, în care la un meci, cred că cu Italia, am reușit să băgăm un steag de gard de 160 de metri pătrați, avea steagul, pe care era desenat un judecător când dădea cu ciocanelul și de desubt verdictul mitică la pușcărie. Pentru legea aia 4, pe care el a făcut-o cu dedicație pentru suporteri, pentru felul în care a șmecherit fotbalul românesc, pentru felul în care a sfidat, chiar și când noi am început să-i atragem atenția că nu mai suntem mici și ne dăm seama de șmecherii, mitică Dragomir trebuia ironizat și a fost ironizat la campionatul european. Deci noi atunci am avut un steag de 160 de metri pătrați, pictat în noi, pe care l-am strâns, l-am băgat într-o geantă, dar geanta era foarte mare, adică avea aproape 2 metri lungime, geanta. Și nu mai rețin dacă 7 kg sau 9 kg avea tot pachetul și l-am aruncat peste gardul stadionului Letzigrund din Zurich, într-un moment în care doi dintre noi făceam atenții bodyguards, că uitați-vă, a căzut o doamnă, erau alții doi bodyguards acolo, deci tot așa să-i... Am reușit, am băgat steagul în stadion. Hai să spunem, momente din astea când a trebuit să fiți foarte inventivi. Cea mai inventivă chestie pe care a făcut galeria lui Dinamo a fost momentul doar Dinamo București la meciul dintre FCSB și Manchester City? Putem să spunem că a fost una din chestiile foarte inventive. Da, un alt episod de minte. Cum ți s-a părut? Mi s-a părut extraordinar în contextul în care... Ai participat? Ai fost consultat? Nu, că atunci eram în Anglia, dar cu un an înainte încercaserăm să facem același lucru, dar atunci am avut ghinionul că Gigi s-a împăcat cu galeria. De data asta știam că la meciul Steaua cu Man City o să vină numai birouași, că era 1 milion biletul la peluză, 100 de lei, așa, galeria certată în continuare, noi cu planul foarte bine făcut, limba germană nu e problemă, domnul Gigi a halit-o din zbor, chiar a dat și el niște bani, s-a făcut coregrafia, deci practic și cu ajutorul domnului Gigi Becali, căruia îi mulțumim și pe această cale că el oricum de atunci s-a pus rău cu suporterii steliști, s-a mai pus rău și cu alte ocazii când la un meci cu Timișoara în Ghencea n-avea altceva de făcut decât să dea bice bodyguardzilor ca să aresteze suporteri, deci o merita oricum, dacă e din perspectiva lui Gigi, iar din perspectiva suporterului stelist e ceva la care e foarte condamnabil că nu s-au gândit. Că te gândești și îți iei măsuri mai așa, e una, dar să nu te gândești și să ai o surpriză, aici dovedește practic fragilitatea la acel moment pe care o aveau ei. În țară unde erați întâmpinați cu mai multă ostilitate? La Craiova, la Timișoara? Craiova și Timișoara. Craiova, Timișoara, Bacău. Ce amintiri ai așa de acolo? Craiova. La Craiova amintirile sunt legate de faptul că jandarmeria ne conducea la stadion de la gara din Craiova, că am mai fost și pe la Banul Mărăcine, dar ne conducea de la gară
în preajma stadionului vechi și nou, că e pe aceeași poziție, eu nu Blemenco, străzile fiind paralele, se arunca cu pietre de pe străzile paralele și dacă nimerea suporteri bine, dacă nimerea jandarmi bine, că nu avea de unde să știe. Mai cădeau și ei. Întotdeauna foarte, foarte, foarte rapid se desfășurau lucrurile la Craiova, adică eram loviți ca să alergăm exact ca oile, ținuți în țarc, capete sparte la Craiova, ura la ea acasă. Craiova, ura la ea acasă. Timișoara, nasul pe sus, mitici, bucureșteni împuțiți, sudici nenorociți, numai așa. Noi, peste 10 ani, pașapoarte. Adică, Dinamo nu vă a uitați, capturat o coreografie a Timișoarei? Greșesc? la un moment dat noi munceam pentru niște mesaje și un dinamovist din complexul studențesc Timișoara sună și anunță niște prieteni sau nu știu ce, lucrează, unii fac un steag. Despre ce e vorba nu știu. Uite-te frate bine, domne, fac coregrafia pentru meciul de a doua zi Poli Timișoara Dinamo. E o deplasare cumva cu Matizu sau știu, Baliverne? Aia este deplasarea cu Matizu, care a făcut, cred că 5 ore jumate, 6 ore, până de la București la Timișoara, s-a dus, a luat steagul care era pus la uscat din complexul studențesc de pe un teren de fotbal, l-a împachetat, era parte dintr-o coregrafie ce trebuia să fie a doua zi și s-a văzut clar lipsa acelei bucăți de coregrafie. Nu și-a făcut niciodată galeria lui Dinamo un titlu de glorie din a confisca, a captura. Nu, dar fac parte din lumea suporterilor și astea și trebuie, într-adevăr, să vorbim și despre ele. În mod obiectiv, acum, cum se desfășoară lucrurile, în România nu mai e posibil să faci ce făceam noi acum 20 de ani. E limpede că nu mai poți. Dar ce ați făcut voi acum 26 de ani aproape? Deplasare la Euro 2000. Vreau să-mi povestești episodul acela. Astăzi, România reușește să ducă la un turneu final 10.000 de oameni. Diaspora, milioane de oameni, alt nivel de trai. Atunci era mult mai greu, nu? Să mergi la un turneu final, să stai... La 10 ani după Revoluție... Să stai niște zile acolo... Lumea în România era săracă. Euro 2000 lumea era săracă. Noi strângeam bani un an ca să cheltuim 2 săptămâni la un turneu. Deci vorbesc la modul cel mai serios. Un an de zile strângeam bani. Acum, tinerii din ziua de astăzi, s-a mărit nivelul de trai. Am ajuns la Euro 2000. Euro 2000, foarte interesant. Suporteri din toată lumea. Nu numai noi vreau să ne evidențiem. Voi câți ați fost, Galeria lui Dinamo? Galeria lui Dinamo au fost 40-50 de persoane din țară și deja primii... de mulți. Da. Plus cei care mai apucaseră să... Da, în mod clar, 40-50, că eram 3 microbuze și 2-3 mașini. Deci am stat bine acolo. La un moment dat am prins la un meci cu Portugalia un steag al celor de la Sporting, Torcida. Sunt și niște poze, știu chestia asta. Nu s-a stat pe gânduri atunci. S-a luat și foarte ușor, aproape ca... Diferența dintre a lua steagul unuia și a-l bate pe unul și să iei steagul e ca dintr-un fur și tâlhărie, limpede, da? Cu cât o faci mai finuț, cu atât parcă nici nu-i pare rău că nu mai are steagul, serios. Anestezie, spui tu, nu? Anestezie. Și dacă ar fi așa, atunci mai avem luate. Mai am un steag de la Spartak Moscova, mai avem de la FC Bruj, luat un steguleț sau așa, da? Cu Spartak Moscova parcă a fost o ciocnire, nu? Cu Spartak Moscova a fost o ciocnire și fața stadionului. Noi nu ne-am dat seama. Eu am fost și la meciul tur la Moscova. Noi am fost 50 de persoane din galerie la Moscova. Dar la retur au venit vreo 400 de ruznagi și mare atenție cum au venit. Au venit în tăcere, în metrou, de la gară, de unde stăteau pe la un hotel mare hotel în apropierea gării. Așa, au venit, au îmbrăcați în tricouri roșii sau fulare cu alb și roșu. Lumea a crezut că sunt dinamoviști. Au traversat Ștefan cel Mare și când au ajuns în față
fostul Red Dogs au început să arunce cu torțe. Au început, practic, jandarmii care erau acolo în perimetrul ăla, total biruiți de surpriză. Deci, iacă-tă, să poate o mână de oameni să vină și să facă... A ajutat și cromatica, aici ai spus și tu. Da, e adevărat. Dar i-a ajutat și fizicul. Erau toți unul și unul, nu știu de unde îi scoate, ce le dă de mâncare. Am văzut ce au făcut la Euro atunci în Franța. Da, și cu ucrainenii și cu polonezii. Am vorbit de echipa națională de Euro. Cum vezi ideea asta? Că e o întrebare pe care chiar vreau să o adresez tuturor invitaților de aici de la podcast. Cum vezi ideea asta de unitate națională între suporteri? Ideea de unitate națională și demersul ăsta liber să fii ultra și să nu uit că e important. Episodul acela de pe Ghencea cu țintele, cu mesajul comun trageți după ce niște suporteri steliști la un moment dat au fost împușcați pe autostradă. Cred că putem să începem cu ăla, ca cronologic vorbind, nu? N-aș putea spune că sunt cazuri particulare și că trebuie tratate ca atare, cazuri particulare, dar trebuie să vă spun că oful unuia interesează din ce în ce mai puțin pe ceilalți acum. Deci, faptul că atunci s-a atras atenția asupra unui lucru, acum nu se mai face. Acum, în fața unui astfel de abuz, nu s-ar mai face, pentru că, hai să spun... 2002, parcă. Mentalitatea este mai disipată, este mai departe de lucrurile pe care le aveam atunci. Și care erau? Supremația în oraș, cântece noi, în fiecare an cântece noi, să nu existe, să pățim rușine, să vină cineva și să ne bată la noi la bloc, așa, și așa mai departe. Astea erau. Acum, parcă nu-și mai propun. Parcă unii dintre ei vor să ardă niște etape și să fii zmeu într-o lume atât de bine supravegheată. Acum intersecțiile sunt supravegheate. Acum nu mai poți să negi nimic din ceea ce faci și trebuie să-ți asumi tot și legea e și mai grea. Deci susții ideea asta de unitate națională? Da, susțin ideea de unitate națională pentru că vremurile chiar reclamă asta. În toată Europa este sentimentul național pe primul loc în timpurile astea. Se vede și la meciurile echipelor naționale cât de mult contează susținerea. Vă dau câteva exemple. Imnul Turciei, imnul Poloniei, imnul Croației, la orice manifestare și la orice campionat, reprezintă practic icoana. La noi s-a mai fluierat la imn, peste imn, ceea ce pe mine mă face să cred că încă nu suntem pregătiți. Episodul Budapesta cum ți s-a părut? Păi, care dintre episoadele Budapesta? Conflictul dintre Steaua și Dinamo. Spontan, cum spunea Bundu. Conflictul dintre Steaua și Dinamo, care a avut loc la Budapesta, este un exemplu de cum jandarmeria habar n-are să-și facă treaba, pentru că acel conflict mognea. Era extrem de limpede că o să se ajungă la așa ceva. Și cu toate astea există monitori de securitate care iau bani de la statul român. Dacă tot e acum și se pune problema că statul român n-are bani, uitați-vă că sunt prin jandarmerie o grămadă de oameni, nu zic, sunt foarte mulți deștepți, instruiți, a venit acum și Uniunea Europeană și sunt alte obligații și deci trebuie să te ridici. Dar unii n-au niciun fel de Dumnezeu și din cauza asta instituția pierde. Deci, era nevoie să se facă așa ceva ca sentiment de unitate națională. Eu zic că mai mult s-a făcut ca suporterul român să aibă mai multă putere. Împreună putem să avem mai multă putere. Păcând așa, s-au întâmplat abuzuri și se vor mai întâmpla, din păcate, dar s-au întâmplat abuzuri chiar în acest sfârșit de campionat. Eu consider abuz și nu prostie, că dacă e prostie trebuie să se lase cu demiteri, să dai cu gaze accidental la un meci de Liga Națională. Mie mi se pare strigător la cer. S-a mai dat pe timpul așa, de atâtea ori s-a dat. Țin minte un meci pe FC Național în care Dănuț Lupu aproape că nu mai căse pe jos, tot așa. Un jandarm a vrut să facă ordine și aici putem să asistăm la un stadion plin
Hazel scrie pe noi. Hazel scrie pe noi, ca în finala Cupei Campionilor din 1985, parcă, în care, efectiv, aglomerația și lipsa de organizare a dus la moarte. 39 de suporteri Da. juventini au pierit atunci. Bun, înainte să facem trecerea către scena de afară, zi-mi, te rog, o poveste amuzantă cu Nicu Galerie, pentru că e un personaj, a fost un personaj. Prima care îmi vine acum în minte. Nicu Galerie, la un meci, jucam cu Craiova și venise în sala Dinamo, vechea sală Dinamo. El nu făcea coregrafii, că nu participa la astea. Dar să minuna cum copiii, că eram copii atunci pe lângă el, copiii fac ceva deosebit. Ce faceți mai aici? Noi făceam atunci o coregrafie cu niște cartoane peste care puneam un staniol ca să lucească și să dăm senzația de spațiu, așa. Oglindă, așa. Și Nicu, băi Nicule, noi aici facem coregrafie pentru mine. La care Nicu a zis: am să spun la toată presa, vă ocupați cu reflectizatele. Zic, ce e asta reflectizate? Reflectizatele astea. El vedea numai oglinzi acolo, așa. Și a doua cu Nicu e următoarea. Știți cum e, despre morți numai de bine. Da, ceva amuzant, chiar ceva a fost amuzant, da. Nu l-am cunoscut personal, dar am atât În Ghencea, la prieteni. v-am zis, m-am dus la o răștie 10 mai 97, m-am dus înaintea de meciul cu focul din Ghencea, m-am dus la o răștie și am luat niște din astea de făcut fum. Să zicem, niște fumigene, dar erau fumigene profesionale, dar armată. Făcând cu fumigenele astea, la un moment dat s-a întâmplat ce s-a întâmplat. A luat foc acolo, a luat foc acolo. 2000 de inși am ieșit afară, înconjurați de jandarmerie, unii călare, alții cu vechiul aro de poliție. Ne înconjurau așa cu mașinile și la un moment dat colonelul care răspundea de obiectiv ia portavocea și spune: băieți, e foarte nasoală treaba. După care întreabă: cine este Nicu Galerie? Bine, Nicu Galerie, așa, în burtă, cum mergea el, așa, îi zice două vorbe la ureche colonelului și colonelul zice: cine este Mihnea să vină încoace? Să zic, mulțumesc, Nea Nicule, m-ai dat în primire. Și eu și cu el și cu Pogo am stat, suntem cei 3 suporteri care am rămas după în arest câteva ore până când Pogomic sau mare? Pogomic. Am stat în arest acolo la secția 22 poliție pentru infracțiunea de distrugere. Adică au selectat ei acolo și Mihnea, Pogo și Nicolae, voi sunteți infractori, restul sunt doar contravenienți. Așa au hotărât ei atunci. Asta a fost. Bun, hai să ne îndreptăm și spre zona de afară, da? Ce-ți place? Ești un fan al Romei, evident, admiri cu siguranță Curva Sud, îți place fotbalul italian. Cum te-ai dus către partea asta, către Roma? Către Roma m-am dus foarte ușor. Adică eram prin clasa 7 și Roma juca cu Steaua în Cupa Campionilor Europeni. Apărat Ducadam 11 metri și, deci vă spun, eram la școala generală și eram antistelist de atunci, așa a fost. M-am bucurat foarte tare de eliminarea lor și am rămas un fan al Romei. De ce? Pentru că la televiziunea bulgară se mai dădeau imagini din marile campionate. Și acolo vedeam romanii. Mi-a plăcut foarte mult și asta îmi place și acum. Cred că cel mai mult îmi place. Dincolo de imn, dincolo de... Este o echipă care rar câștigă trofee, foarte rar câștigă trofee. Ultimul titlu e 2001. Da, cu toate astea are cel puțin aceeași susținere ca și granzii italieni. Asta îmi place foarte mult. 2. Și culorile îmi plac. Și faptul că... Lupaică, voi câini. Da. Oricum suntem din dași și din romani, nu suntem din dași și milaniști sau din dași și juventini, da? Deci dacă ar fi așa, bine. A rămas așa cu Roma și probabil că ne luând așa des trofee și mai bine mă simt că nu sunt adeptul
de a susține o echipă care an de an ia trofee sau tocmai pentru că ia trofee, haideți să o susținem, da? Ce alte peluze mai admiri? Fie din Italia, fie din alte țări, că e vest, că e est? Îmi place foarte mult publicul și eu cred că înainte de a fi mari ultrași, noi trebuie să avem ca și caracteristică principală pe stadion prezența la meciuri. Indiferent că devenim ceva mai cetățeni, că mai cetățeni o să devenim în mentalitate, o să devenim în acțiuni, că asta e, nu mai poți să te... nu mai stai la peluză, stai la tribună, de exemplu. Dar faptul că vin la meci... Deci despre ce țară? Vorbim de Stuttgart, okay. Vorbim de Bilbao. Deci de Germania, ok, Bilbao, da. Vorbim de Bilbao, care și când ajunge la locul 10-12, stadionul este plin ca și cum ar lupta pentru titlu. Ceea ce în România nu se vede la nici o formație. În România este, și eu atrag atenția, că este boală care, dacă se cronicizează, s-a dus fotbalul românesc și o să avem aceeași expunere ca Finlanda sau Letonia, pentru că nimeni din cei care se învârt în jurul fotbalului nu vor să pună exact acolo punctul pe ei. Scena poloneză, cum se pare că e lăudată de multă lume? Foarte, foarte, foarte bună. Foarte bună. Și cu mentalitate și mai structurată. Dar ei n-au jandarmeria stând pe scaune și uitându-se la meci lângă suporteri. Nu au așa ceva. Adică dacă noi comparăm, trebuie să comparăm și condițiile. Bun, ne-ai adus și 3 tricouri. Bine, nu ne le-ai adus. Am adus 3 tricouri care au fiecare are o o poveste, da? Și hai să le... O să luăm așa, uite, o luăm pe ăsta. Ăsta este un tricou pe care l-am prins cu un dica. E un tricou de joc de deplasare al Romei. Luat anul ăsta, am fost la Torino-Roma. 2 și-au aruncat tricourile, unul l-am prins eu pe Alundica. Am avut mare noroc că la Torino Chestura a dat un comunicat prin care spunea că ultrașii din Roma nu sunt autorizați să facă deplasarea la Torino sau să intre pe stadion la Torino din partea unor incidente care fuseseră cu câteva etape înainte la Roma-Lazio. Da. Ca atare, n-au venit ultrașii și fiind mai mulți cetățeni, la sfârșitul meciului m-am urcat pe gard, 2 și-au aruncat tricourile, unul a fost Dica, l-am prins eu. Ăsta, în schimb, este tricoul de joc al lui Lukaku dintr-o semifinală cu Feyenoord de cupe europene. Romanii știu că Roma a jucat de 2 ori la rând cu Feyenoord în cupele europene. Așa. Și tricoul lui Lukaku, a doua zi după un meci în Roma-Feyenoord, mă duc deschid internetul și văd acolo anunț tricou de joc al lui Lukaku și încă alte câteva lucruri de la meciul dintre Roma și Feyenoord. Dintre Roma și Feyenoord. Și zic, bă, ce poate să fie? Mă uit, îl sun pe om, mă întâlnesc cu el, cumpăr tricou. După un an de zile, așa, bun. Mi-a dat și tricoul ăsta, că îi dăduseră gazdele, da? Feyenoord. Mi-a mai dat de aici. Zice, domne, de la mecie, că uite, are asta de la Feyenoord, ne-au dat gazdele și fular, uite, mi-arată fularul de la Feyenoord cu Roma, gata, domne, îl iau. Le-a dat de tot. Păi da. L-a onorat pe om, da, iată, tricoul de echipei Feyenoord, de fularul, ăsta l-a luat de la Lukaku, pachetul l-am cumpărat eu. Aud după un an de zile, 2 ani de zile, după un an de zile aflu că, de fapt, un arbitru din România e în pragul unui scandal, Radu Petrescu? Da? Că tricoul, nu știu ce, eu nu știu dacă arbitrul ăla a luat, dar eu am cumpărat tricourile de la o doamnă care mi-a spus, domne, într-adevăr, toți banii pe efectele astea merg într-un cont din care se cumpără și de pe piața noi și second hand echipament pentru niște grupe de copii de la țară, nu știu dacă mi-a zis, dar oricum n-am reținut, și pentru asta facem lucrul ăsta. Dacă e pentru asta, nicio problemă. Și după ce am auzit știrea, m-am gândit, e explicabil. Faci un lucru, iei niște bani pe tricourile astea de joc,
Dar tu, arbitru, te gândești că poți să ajuți pe altcineva. Da, dom'le, e lăudabil, da, nu s-a dus, s-a proptit în fața lui când s-a trenat meciul și a zis, îmi dai tricou, te rog frumos. Nu. Și mai ai o eșarfă cu... Și mai am o eșarfă. Visul vostru al dinamoviștilor? Visul nostru este casa noastră Dinamo, care acum s-au apucat băieții să lucreze la ea, în care domnul președinte Badea, care a fost și înger și demon la Dinamo, s-a pus contra să ne facem stadion pe gratis, sau mă rog, prin Comisia Națională de Investiții, în urmă cu 6 ani de zile, și am rămas de căruță într-un București care s-a modernizat. Am rămas noi cu Ligheanul comunist. Casa noastră urmează în 2 ani de zile să iasă, cu alte cuvinte, din pământ la suprafață ca un stadion pe care și-l doresc sute de mii, că noi nu zicem ca alții 1.000.000 de inimi sau ca Steaua suntem milioane, da? Că pe stadion tot 2.500.000 am văzut, da? Dar ăștia noștri de-abia așteaptă să vadă această construcție și eu de-abia aștept să văd dacă această construcție va întregi dorințele dinamoviștilor și dacă, începând de la nou stadion, Dinamo va avea, așa cum își doresc toți dinamoviștii, stadionul plin. 25.000. Te gândești deja la prima coreografie pe stadionul ăsta? Da, nu o să fie contra cuiva, o să fie pro ceva. Deci noi când am făcut multe coreografii am făcut contra, da? Păi e și asta, cu Mitic e ceva contra, da? Dar o să facem ceva în folosul, adică nu suntem niște delatori și niște vrem neapărat să căutăm rău și să-i găsim punctul slab al unui om, da? Și așa cum poți să pregătiți ceva, nu scuză-mă că te-am întrerupt, pentru 30 de ani de Nova Guardia, nu? Și în vară, într-adevăr, în august, 30 de ani de Nova Guardia, cu bune și cu rele, au fost mult mai multe bune. Și am inspirat asta, dintre lucrurile mai puțin bune, pe care și Vacarmu, că uite, a fost blondul la toate brigăzile, printre lucrurile mai puțin bune. Nu reușim să facem suficienți adepți pe cât am dorit noi. Ori lipsa de informație, deci nu putem să transmitem informații, ori nu suntem exemplu suficient de bun, ori nu mai există plaja aceea de unde puteai să-ți iei cât mai mulți oameni. Acum, nu. Înainte vreme, când galeriile se structurau în România, modelele erau cele care prindeau cel mai bine. Astăzi, dacă vedem o coreografie la Manchester City, ăștia sunt cetățeni. Bine, sunt și cu numele, dar și cu coreografia. Sunt cetățeni ăștia, nu-i convine nouă așa ceva. Noi vrem să facem ceva care să șocheze, noi vrem să facem ceva, nu știu, românul e mai cu moț, așa e el. Și trebuie să facă ceva deosebit, dar noi uităm că la fiecare meci pe care îl joacă, vorbesc cazul lui Dinamo, da? Avem 30.000 de scaune goale pe Național Arena, ceea ce este cumplit pentru viitorul fotbalului. Și al ultraseriei. N-ai de unde să... N-ai oameni la stadion? Nu o să ai. Am mai spus la începutul emisiunii că nu poate avea Sălașul o brigadă șmecheră, puternică, într-un stadion gol. Decât într-un stadion plin, iar ei acolo se evidențiază, sunt locomotiva acelei peluze sau acelui stadion, că altfel ajungem ca din portavocea peluzei să nu se mai cânte nimic și să fie unul la stație care, hai băieții, că de multe ori mi s-a întâmplat să mergem pe stadioane și să auzim, hai băieții. Apropo de portavoce, noi avem deja o tradiție, mă rog, încercăm să o consolidăm, fiecare invitat să pună un sticker pe această portavoce. Ați scris mulți dintre voi în comentarii, da, încă 2 stickeri, se umple. Și am zis, da, asta e ca o încurajare, înseamnă că va fi un format, să spunem, longeviv. Producția asta va avea continuitate, ceea ce evident că eu cel puțin îmi doresc. Zbignea a venit și el cu un sticker. Eu am venit cu un sticker și la cameră de la o brigadă mai tânără. V-am zis că am fost și la Sud, brigada e de la Sud. Mi-ar fi plăcut să am cu Nova Guardia, dar nu-mi displace să am câini fără stăpân. Adică și dacă o să mă mai mulțumesc frumos. Dacă o să mă mai chemați, atunci o să vin și cu Nova Guardia, o să vin și cu poze mult mai tari. O să punem asta, dar nu lângă Vacarm, pentru că
Poți să o arăți și la cameră, portavoce? Sigur că da. După ce lipim stickerul, o arătăm frumos, să nu vreau să aibă incidență cu niciunul, dar să știi, cu niciun ațipil, dar să știți că la un moment dat, fiind mai multe, o să se încalece. O să mai luăm o portavoce, asta să fie problema. Asta. Deci, câinii fără stăpân sunt și ei reprezentați aici. Bun, la final să le spunem oamenilor unde te pot urmări în mod frecvent. Pe canalul de YouTube aveți un proiect și voi se numește, haideți să-l prezinți tu. Am observat, vreau să fac o scurtă prezentare de un minut. Te rog. Proiectul pe care noi l-am început se referă se numește Totul pentru Dinamo. Este un program de emisiuni media adresate suporterilor dinamoviști, opinii dinspre suporterii dinamoviști și care își propune ca în viitor suporterii să fie convinși că fac parte dintr-o familie, să facem astfel încât, cel puțin la Dinamo, dar poate și alte cluburi să urmeze exemplu, noi să avem un contact mult mai important în interiorul masei ăsteia de suporteri care e din toate domeniile de activitate și ar putea fiecare dintre noi, punându-ne resursele proprii la dispoziție, nu financiare, timpul, altă resursă, nu neapărat banii. Când spun resurse, oamenii se gândesc neapărat la bani, dar timpul e la fel de important, energia, atitudinea, ideile, astea sunt pentru ca Dinamo să crească, și mă refer în primul la Dinamo, trebuie ca noi să știm cine suntem, care sunt suporterii. Aveți și o scandare, nu? Cine suntem? Da, suntem celebra galerie din Peluza Nord, se știe, și mai mult ce se știe, că se termină meciul, cei din brigăzi ne mai știm, dar în Peluză sunt și cetățeni. Să vină și podcastul. Da, e adevărat, să faceți pentru următorul care vine, să dea răspunsul la următoarea întrebare. La următoarea întrebare. Banii sau timpul sau lipsa de mentalitate stau la baza neprezenței suporterilor în stadion. De ce nu vin suporterii în stadion? Asta este principala problemă care mă frământă pe mine. O să reflectăm toți. Migne, a fost o reală plăcere. Îți mulțumesc și mult. Pentru mine a fost. Încerc să smulg și de la tine promisiunea că vei mai veni și la un alt episod. O să vin. Sunt multe chestiuni de dezbătut. Sper ca cei care se uită să bage la cap că boieria în România începe din momentul în care te încalți ca să pleci la stadion, atunci te simți boier și important. Deci nu mai comenta Dinamo sau altă echipă cu care ții din fotoliu, renunță la a-ți pierde timpul cu așa ceva sau vino la stadion și fii parte din viața echipei pe care o iubești. Asta este tot. Finalul e aparținut lui Migne. Vă spun și de această dată că vă mulțumesc pentru că ne-ați urmărit. Am văzut și pe cifre, pe statistici, v-ați uitat număr destul de mare la primul episod. Încă o dată, v-a plăcut, dați un like, abonați-vă la canal, aveți și celelalte canale de comunicare, aveți TikTok, la dispoziție Facebook, Instagram, o să încerc să postez constant acolo, să vă țin la curent cu tot ceea ce intenționez să fac cu acest proiect. O să ne vedem data viitoare cu un nou invitat și vă spun încă o dată, poveștile de pe stadioane nu se termină niciodată. Vă salut!